Salutare fraților, astăzi jucăm niște Granny Legacy. Pe mobile sunt eu acum și voi arăta câteva secrete. Secretul 1, vii aici, iei vaza și de aici și cade șurubele astea, dar e greuț. Hai să mai încercăm o dată. Ha, cred că am dat-o. Da, mă, da, uitați. Secretul numărul 1, vii aici și așa. Hai să vă arăt și secretul numărul 2, care se întâmplă exact aici. Deci vii aici, știți, veniți, luați și ăsta master key trebuie la ușă. Când faci pe la ușă, mergi cu master key. Aici secretul vii aici și faci așa. Și poți să te duci jos la un moment dat. Așa, și faza este că aici te-ai dus și nu s-a spawnat Mom Spider. Dacă ești cu chestiile care așa, da, red cogwheel, n-aveți nevoie de cogwheel, ca să știți, nu este nevoie de cogwheel. Pentru că așa începe următorul secret. Și avem nevoie și de safe key. Următorul secret va trebui prima oară să fac shotgun-ul. Următorul secret, deci, pe ranul care sunt eu, ranul este 629 835 869. Deci vii aici și iei weapon kill. Ăsta merge pe mobile, Granny Legacy mobile. Deci vii aici și o să ai nevoie la cioară de acest crossbow. Asta, dacă nu știați, îi dai lui Granny și se duce pentru câteva secunde. Contează pe ce mod ești. Bun, dai la cioară și foarte rapid iei remote control-ul. Pe ranul ăsta eu am remote control și iei aici cu remote control-ul și te duci sub ușă acolo și faci ce trebuie să faci cu el. Ia uite. Aici am văzut ușa și da. Cred. What? Și te duci în partea așa. Fac oamenii să meargă. Aha, nu înțeleg. Acum trebuie să facem shotgun-ul. Deci venim aici. Bun. Mai departe. O să mai am un secret de făcut tot la sewer, dar am uitat de el. Recomand ranul ăsta, este foarte bun de scăpat pe la sewer. O să vă arăt și cum poți să scăpați. Asta merge doar pe mobile, să mai vă zic, cred că e 14 ori, dar ca să înțelegeți că pe PC și pe mobile Granny Legacy by OMG, să știți, nu Granny Legacy. De fapt nu cred că există Legacy făcut de altcineva. Să aveți nevoie de shotgun cu watermelon. Ok, hai să vă arăt până fac eu shotgun-ul. Secretul 4, cred. Deci aici cum jocul e carchiul. Și nu uitați, dacă vă jucați Granny și e mai rapidă ca voi, închideți ușile după voi. Pe ranul ăsta am aici playhouse key. Și uitați, aici ai chain cutter-ul pentru scăparea de la sewer. Și aici secretul numărul 4, vii aici și uitați, Rusty padlock key, tot pentru acolo. Și acum îți mai trebuie doar o chestie pentru scăpare și asta cred că va fi secretul 4 acum când merge. Înainte, dacă făceai aici un bug, dacă în Granny mai ce Granny merge aici și cred că s-a dus exact la sewer. Așa, a fost mai mult. Ca să verific și trebuie să aici și așa. Mi s-a părut mie sau chiar am dat acolo? Merge că mai merge. 4. Ăsta e. Secretul 5. Dacă e acolo. Face așa și cu wooden stick, dacă ăsta nu merge. Da, uitați unde e. Aia este cheia. Și am dat și chain cutter-ul acolo.
dar nu se vede. Și haideți să mergem să luăm și ultima chestie pentru scăparea de acolo. Aici. Și uitați, pe save-ul ăsta, uai, fix aici. Eu mă jucam pe randomize. Și mi-a dat chestia asta, ceea ce mi se pare foarte tare. Facem din nou bug-ul, trebuie să fiți în partea dreaptă. Mamă, cât de clean a fost. Stai un pic, unde e 5 cutter-ul? Uite-l aici. Și acum avem toate chestiile pentru scăpare. Și asta merge pe Granny Legacy. Și mai merge și pe chestia aia când am făcut Rustic Pedro Key. Merge și pe Granny înainte merge, nu știu dacă mai merge acum, când m-am jucat de o grămadă de timp, e mai tare ăsta. Vă recomand să vi-l instalați. Uite aici asta. Dar nu vreau să scap, vreau să mai vă arăt câteva chestii. Secretul 6 constă în asta. Dacă este aici numărul 2, și sper să fie, vei aici și dai așa. Uitați, ăsta explodează. Și ca să nu mori, că dacă stai exact aici și tu dai numărul 2, mori. Dacă stai aici, nu mori. Dar nu avem nevoie de range, că deja am scăpat. Ăsta cred că va fi secretul 8. Parcă aici era ultima parte din shotgun. Merge și cu, dacă voi... Era în partea aici. A, ba nu! Ultima parte din shotgun este exact aici. Da, în randomize se pot spawna itemele oriunde. Oriunde, așa e. Deci ăsta cred că e secretul numărul 6. Nu sunt sigur. Dar probabil 6 e. 6 sau 7, fix, 6-7 rugărițe. Vei aici și dai. Și acum iei asta și o pui aici. Și normal trebuie să-l duci afară pe penele ca să dai. Secretul numărul 7 sau 8, nu sunt sigur, dar probabil 7 e. Vii aici și te duci la plankurile astea. Și dai bum, și cade plankul. Asta merge pe Granny Legacy, pe Granny normal, unul pe care le instalează din magazin Play, nu merge. Parcă erau niște gloanțe pe aici, nu? Nu. Și da, merge și cu alea de sus, de la attic, de acolo. La... Nu știu cum se zice de română. Attic. Chiar am uitat. De aici. Nu de la subsol, de sus. Și aici vii și aici chestiile astea, da. N-avem nevoie de Dirty Meat. Ce era? Predict. Este ceva... Nu, cartea, cred că. Bird Seed. Dar oricum, cine are nevoie de Bird Seed? Pentru că poți face acele chestii. Secretul ăsta îl poți face numai cu Granny on. Deci iei vaza. Mergem aici sus. Oh, stai că am făcut greșit ceva. Mamă, cum s-a auzit. What? În fine. Deci secretul cu puteți face, uitați. De-aia asta aici mai bine. Dar Granny acum este foarte bine. Și vei aici. Și dai așa. Să vezi ce face Granny. Granny o ia pe aici. Se duce acolo și sparge plankurile. Ăsta a fost secretul numărul 8.
ca să știți. Cam ăsta a fost și videoclipul de azi. Nu uitați să dați și voi un like și un subscribe. Pa, pa!